Bate vântul, frunza îndungă și chiar bate astăzi. Cântăreții mi alungă. Dar avem una dintre cele mai așteptate mașini. Foarte mulți în comentarii mi-a cerut mașina asta. Fix acum a început să bată vântul. Da? Noul Nissan Ariya, frate de platformă cu Meganeul E-Tech, care v-a plăcut, a făcut multe vizualizări pe canal. Mașina are multe detalii mișto, multe detalii interesante, multe materiale noi, ciudate, interesante. Abia aștept să vă prezint, deși am primit niște vești proaste azi dimineață, nu grave, dar nu am vibe-ul ăla de care e nevoie pe YouTube. Dar nu e nicio problemă, pentru că se poate falsifica. Hai, nu mai lungim, Nissanul Ariya. Dar înainte de toate, am pus Fordul la vânzare. Contactați-mă pentru detalii, vă dau raportul cal-vertical gratis. Însă, dacă nu vreți să cumpărați Fordul și vreți să cumpărați altă mașină, raportul cal-vertical cu 20% reducere din linkul din descriere, pentru că urmăriți mașini cu Luci Popa, vă poate spune dacă mașina a fost furată, mătrășită la kilometraj, inundată, de America, taxi sau dacă s-a ascultat manele în ea. Ce-i drept, car vertical nu are toate răspunsurile, dar dacă iei mașina pe nevăzute din Străinezia sau nu ai mecanic, nu ai reprezentanță unde să o duci, raportul car vertical poate fi o unealtă utilă. Bun, iată Nissanul Ariya. Hai să facem un tur în jurul mașinii, că astăzi nu mă filmează cineva, mă filmez eu. Așa că hai să facem un tur în jurul mașinii. La noi vine bateria mică, 63 kWh, bateria mare și bateria mare 87 kWh cu tracțiune integrală. Asta este versiunea cu tracțiune față, o singură echipare Evolve, deci practic tot ce puteți avea pe Ariya îl aveți, că e o singură echipare, cea de top Evolve. Mașina a fost întârziată, în 2021 trebuia să apară, a apărut în 2022 și nu avem prețuri, dar în anumite prețuri mașina costă undeva la 58.000 de euro în echiparea asta. Făcută în Japonia, mașina împarte platforma CMF EV cu Meganeul electric. Practic, platforma, bateriile, motoarele sunt aceleași, doar că, evident, diferă puterea, diferă și mărimea puțin. Motorul undeva la 4,6 m, deci, evident, se compară cu Model Y, ID4, Q4, e-tron, Kia EV6, Hyundai Ioniq 5, toate crossoverele astea medii pe care le puteți cumpăra acum. Începem, ca de obicei, cu luminile, cu farurile. Deci avem așa, faruri LED adaptive, 1, 2, 3 fază scurtă, 4 fază lungă, luminile de zi foarte lungi. Sunt curios ce se întâmplă dacă lovești mașina aici, dacă trebuie să schimbi tot ansamblu. Evident, farul nu intră în același bloc optic, deci este alt element și se vede lumina de zi aici, în partea asta. Farurile de ceață cu LED vin și ele în standard și cam așa sunt luminile pe față. Evident, LED-uri și în oglinzi. Și pe spate avem o bandă LED, semnalizări LED dinamice și ceața pe stânga, marșarierul pe partea dreaptă. Nu avem evacuări și cam acestea sunt luminile. Al treilea stop de frână integrat acolo sus frumos în eleron. Continuăm cu cheie de Nissan frumoasă, tip supozitorie, exact aceeași cheie precum găsești la X-Trail și la Qashqai. Scos cheia normală de aici și o bagi frumos unde trebuie. Noua emblemă Nissan. Pe unele piețe este iluminată, sunt curios dacă și la noi este iluminată, o să văd noaptea, în seara asta, că mâine duc mașina înapoi, o să văd dacă e iluminată și la noi. Prizele de aer sunt reale și îmi place că senzorul de parcare este montat frumos aici, elemente piano black, mă rog, negru lucios, da, foarte ușor să fie zgâriate, așa că aveți grijă, culoarea asta e foarte mișto, culoarea de lansare a lui Ariya. Și prizele astea de aer ajută la coeficientul aerodinamic al mașinii, care este de 0,297, o valoare bună pentru un crossover din această clasă. Oricum, mașina arată bine, dacă tot e să vorbim și despre aspectul exterior, arată mai bine decât mulți dintre concurenții săi. Probabil că unora le place mai mult Kia EV6. Mie îmi place mai mult Ariya. Foarte greu de văzut când bate lumina în mașină, dar Ariya nu are o grilă, cu toate că are o mască neagră, făcută să fie în ton cu restul modelelor Nissan, dar înăuntru avem acest pattern care este luat după lămpile sau lanternele japoneze și o să mai avem această temă și la interior, o să vă arăt eu când apare. La Ariya, diuzele de spălare se află în ștergător și spală foarte bine. Am spălat parbrizul de vreo 2-3 ori, foarte eficient și nici nu se murdărește, în sensul că nu se spoiește apă pe geamurile laterale. Când mergi și te apropii de Ariya, îți recunoaște cheia, da? Pac. Și la un moment dat, pac,
s-a descuiat. Ceea ce înseamnă că atunci când te duci la mașină, o deschizi frumos și ea este deja descuiată. Asta te sperie puțin, pentru că de obicei te aștept să bagi mâna aici să se descuie și uneori crezi că ai lăsat mașina descuiată, dar nu este chiar așa. Chiar dacă area este un SUV, crossover, cum vreți să-i spuneți, avem 23 de centimetri aici la bara față, mare atenție la bordurile înalte din București și probabil din alte orașe mari din România. Apropo, aria înseamnă noblețe în vechea limbă europeană care o fi ea. Și, ia să vedem, se deschid geamurile din cheie, sunt curios dacă se și închid. Sunt curios dacă se închide și trapa. Se închide și trapa, frumos. Hai să vedem dacă se închide și din keyless. Dacă e să ne luăm după cei de la, sau după din Sunul X-Trail, nu se închide din keyless. Da, țineți minte acest lucru. Partea bună este că dacă deschizi mașina, și apropo, dacă o închizi tu aici, ca să o deschizi, tot trebuie să bagi mâna aici cumva. Dar durează până ți-o recunoaște, că nu se așteaptă. Bun. Ușile acoperă pragurile. Asta este un lucru bun. Alt lucru bun, geamurile sunt duble atât pe față cât și pe spate, frumos, și materialele sunt de foarte, foarte bună calitate. Plastic moale aici. Aici nu este alcantara, dar este un material albastru. Am fost la cineva care se ocupă cu detailing și a zis că e un soi de catifea. Catifea cusută, plastic tare, moale aici, frumos, tot albastru, buzunare mari, dar necapitonate. Și hai să vedem și cunelul, ciocănelul. Moale, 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 tare, tare. Deci avem și materiale moi și materiale dure, dar față de EV6, ID4, ID5 și uneori față de Kia EV6, materialele sunt un picuț mai bune în aria. Și observăm același pattern aici unde sunt și luminile, doar lumină albă la luminile ambientale, fix lampă sau lanternă japoneză, că tot v-am zis de acel pattern. Aici avem comenzile pentru geamuri și oglinzi, butoanele pentru memorie, avem impuls la toate cele 4 geamuri, blocare geamuri de aici și hai să vedem dacă au geamuri antiprost. Avem geamuri antiprost. Nissan ne-a obișnuit pe X-Trail și pe Qashqai să monteze uși spate care se deschid la 85 de grade. Aria nu face excepție, se intră foarte ușor în mașină, avem child lock frumos aici la mâner, deci nu trebuie să scoți cheia fizică. Și hai să vedem dacă avem geamuri antiprost și pe spate. Avem geamuri antiprost și pe spate. În zona asta avem oglinzile mari negre piano black cu blind spot-ul pus frumos aici. Vizibilitatea este bună, însă dacă te uiți din stânga pe dreapta, și nu știu dacă se vede din unghiul ăsta, observăm că avem un unghi mort destul de mare în zona asta. Adică avem stâlpul, boxa Bose și oglinda și se vede că îți obstrucționează puțin din vizibilitate. Bun, în România singurele jante disponibile sunt acestea de 20 de inci cu capac de plastic pentru aerodinamică sporită. Capacul se scoate ca să vezi prezoanele. McPherson pe față, suspensie independentă pe spate, nu avem punte și o mare deosebire față de ID4, Q4 e-tron, Skoda Enyaq și așa mai departe. Nu se folosesc tamburi pe spate, se folosesc discuri ventilate și destul de mari, așa cum se folosesc și pe față. Deci nu tamburi pe puntea spate. Asta este foarte, foarte bine, pentru că o mașină electrică are nevoie de acest lucru. Evident, avem frânare regenerativă și mai avem și un brake booster electronic care face tranziția aia dintre frânarea regenerativă și frânarea fizică să fie cât mai naturală. La Qashqai e-Power nu era atât de naturală, la X-Trail era mai naturală și la Aria văd că au rezolvat chestia asta și e foarte, foarte naturală trecerea. Sau, probabil că nu mi-aduc eu aminte bine, dar o să vedem și la proba de condus. O să vedem cum stăm și cu vizibilitatea în spate, pentru că aici avem plastic, aici avem un element de plastic, nu este un al treilea geam, mașina asta nu are un al treilea geam. Antena tip rechin, eleronul frumos, aerodinamic, da? Se știe. Acest element care se duce până în față, care se mai ascunde un pic din masivitate, plafonul plonjat și, spre deosebire de alte modele, avem ștergător pe spate. Pe când la, nu știu, Ioniq 5 sau Kia EV6 nu avem eleron, nu avem ștergător pe puntea spate. Și, nu știu dacă se vede, dar undeva aici se vede reflexia spălătorului care se află acolo. Deci lichidul curge de aici, vine și mașina șterge luneta. Interesant este că au pus o lunetă din asta foarte, foarte curbată. Foarte rar găsești astfel de lunete curbate la mașini, dar văd că aici au pus. Sunt curios dacă este scumpă de înlocuit. Văd că în față nu au.
dar oricum îmi aduce aminte de Mercedes 280 SE, mașina asta din anii 60-70, mașinile făcute în America, care aveau parbrizul făcut în stilul ăsta. Și apropo de parbriz, nu știu dacă se văd pe cameră striațiile, dar este încălzit. E foarte greu de focusat, se vede aici. Dacă vă uitați atent, se vede parbrizul încălzit. Mai avem aici în stop un mic pattern, nu este același pattern de lampă sau lanternă japoneză și mai știam scrie Nissan aici, dar scrie Japan L. Da? Nu scrie Nissan decât aici frumos. Deci e sigla Nissan în spatele sticlei. Deci nu poate să sfure cineva elementele cu Nissan. Sunt curios dacă o să facă vreodată un Aria Nismo. Există o Aria Performance cu vreo 389 de cai putere, dar la noi nu se găsește încă. Bun, pe spate avem aici mult negru lucios. Acest element tot așa ca să mai ascundă un pic din masivitate, să facă mașina să pară mai mică, mai dinamică. Și nu avem un pseudodifuzor, dar avem o bară spate aici, la reflectoare în unghi. Arată bine, nu pot să spun că arată rău deloc. Și Aria, da, care înseamnă noblețe în vechea limbă europeană, care o fi aia, Aria, fix scris așa, înseamnă noblețe. Să zicem că ăsta este un Nissan nobil? Nu știu, mai mult mambo-jumbo de marketing. Și da, nu avem keyless și pe spate, avem keyless doar în față. Dacă vreți să tractați cu Aria, tracțiune față tractează 750 de kg, tracțiune integrală 1500 de kg, o tonă jumătate. Știu că mi-au cerut câțiva urmăritori în comentarii chestia asta, așa că iată. Portul de încărcare se află aici pe dreapta, o să vorbim despre el când o să ajungem la baterie și încărcare. Se deschide în mod normal. Însă ce vreau să văd este dacă cu mașina încuiată se poate deschide portul. Nu se poate, la altele se poate. Până ne mutăm, celebrele sunete noi de la Nissan și pe Qashqai și pe X-Trail și pe Leaf, era să zic, și pe Aria sunt făcute de compania de jocuri Bandai Namco. Și de asta se aud ceva mai plăcut, spre deosebire de celelalte care erau un beep-bap, beep-bap. Repede, repejor, să arătăm și consumul 15,9. Ei zic undeva la 18. Și am scos consum mediu 15,9. Da, și după 63 de kilometri, mașina mi-a luat 10% din baterie. Asta înseamnă că face 630 de km cu o baterie. Păi, dacă aș merge așa, probabil că s-ar duce în 600, dar nu o să ai tot timpul un astfel de consum. Uite, 15,8. Deci el a fost 15,7, dar am mai stat cu mașina pornită la filmare, am mai mutat-o și a crescut la 15,8. Deci poate fi eficientă. Am avut 402 km autonomie când am luat, mai am 377 după 60 de km făcuți. Deci mașina anticipează cam slab autonomia și crește pe măsură ce, sau nu crește, dar nu scade suficient cât faci, astfel încât să poți să rămâi liniștit. Și după ce mergi cu mașina și o încui, ei bine, îți arată frumos autonomia cea mai bună și poți să o resetezi dacă vrei să faci tu un concurs cu tine. Asta e interesant. Îți arată asta și la Qashqai, și la X-Trail, și la Aria. Și în momentul în care oprești motorul, e oprit, ieși din mașină, ai funcție de Comfort Access. Bun, ai bagajele în mână, mergi spre portbagaj la Aria. Avem portbagaj electric, te-a recunoscut, s-a descuiat și acum, să vedem, foarte repede a mers portbagajul electric, foarte repede. Bravo Nissan din punctul ăsta de vedere. Bun, avem un volum de 468 de litri cu mochetă destul de moale, 415 litri dacă alegi versiunea cu tracțiune integrală, versiunile de fapt, dar la noi e una singură. Aici un cârlig foarte frumos cu un elastic dacă vrei să pui niște obiecte. Aici încă un spațiu de depozitare, un despărțitor care el coboară, dar acum are obiecte care îl împiedică. Aici frumos mai ai încă un spațiu de depozitare pentru cabluri și alte diverse obiecte, margine de încărcare 0, lumină, avem priză de 12 V în spate, în schimb, nu am văzut, scrie Nissan aici pe copertină. Și acum hai să vedem o chestie interesantă. Dacă vrei să rabatezi bancheta, eu pregătisem cadrul ăsta pentru cealaltă, dar na, a trecut mașina. Deci, întâi desfaci capsa asta, iei centura, o pui frumos aici, centura care nu e albastră ca restul pielii mașinii, rabatezi bancheta, ai o podea super plană, deci bravo Nissan din punctul ăsta de vedere, pui la loc, scoți centura de aici, o bagi, pui capsa la loc, care nu
Ba da, clincăne și când o pui la loc, închizi mașina și asta a fost. Apoi, ai terminat cu portbagajul, ia să vedem dacă merge din cazacioc frumos așa. Merge foarte ușor. Evident, portbagajul se poate deschide și din cheie. Îl deschizi frumos și avem aici buton, culmea e un SUV aici, e un X-Trail. Închizi, apeși o dată închizi, apeși o dată deschizi. Nu ai săgeată. La unele ai săgeată în jos, ceea ce înseamnă că butonul ăsta va face doar manevra de închidere, dar la unele ai săgeată sus, săgeată jos, ceea ce înseamnă că o dată închizi, o dată deschizi. Și la modelele care nu au nicio săgeată, în general, butonul face o dată închidere și o dată deschidere. La Aria fix așa este. Bun, capota nu are amortizor, dar are antifonare. La ce trebuie antifonare, nu știu, dar mașina e destul de antifonată. Mi-a scos 60 de decibel pe decibel metru pe traseul meu de test pe care îl testez cu toate mașinile, cu anvelopele de iarnă. Deci mașina este destul de silențioasă. Eu nu sunt genul de om care să zică, bă, dacă ai electrică trebuie neapărat să ai franc. Am fost obișnuit atâta timp cu portbagajul în spate încât nu simt nevoia să pun lucruri în față. Avem motorul, invertorul, avem bateria de 12 V, totul e montat cum trebuie și multe variante de putere. Adică un motor cu 218 cai putere exact ca la Meganeul E-Tech, cu 300 Nm exact ca la Meganeul E-Tech, 242 varianta asta, cu baterie mare. Dacă vrei versiunea cu tracțiune integrală, baterie mică, ai 279 de cai putere, dar aproape se dublează cuplul la 560 Nm. Dacă vrei varianta de 306 cai cu baterie mare all-wheel drive, atunci ai 600 Nm și e-performance-ul care este, sau performance care este una de 389 de cai putere, tot așa cu vreo 600 Nm sau poate chiar un pic mai mult, dar nu mai țin minte. Noi avem versiunea baterie mare, tracțiune față, care îți oferă cea mai mare autonomie. O să vorbim de autonomie imediat. Da, deci baterie mare și tracțiune față, 242 de cai putere și 300 Nm pe puntea față. E destul de ok, 100 în 7,6 secunde și o viteză maximă de 160 de km pe oră. Dacă alegi versiunea baterie mare și all-wheel drive, te duci până în 200. 200. Împărțim platforma cu Meganeul E-Tech, înseamnă că beneficiază de același tip de baterii foarte subțiri. Interesant este că bateriile sunt montate aproape de roți, ceea ce ajută la silențiozitatea mașinii. Și da, mașina are niște baterii foarte subțiri, tocmai ca să nu stai cu genunchii la urechi atunci când ești pasager în mașină. Avem pompă de căldură, avem precondiționare baterie, încălzire-răcire și despre încărcare imediat. Dar avem așa, 65 kWh brut cu 63 kWh net la varianta mică, noi avem varianta mare, 91 kWh brut, 87 kWh net și autonomia declarată undeva la 533 de km VLTP. Acum, eu dacă o să continui să am același consum pe care l-am acum, voi scoate o autonomie de 554 de km. Deci 400 cred că sunt super realiști dacă mergi normal, să zicem, și nu ești mare pasionat de electrice și nu știi neapărat cum să profiți de toate sculele pe care ți le dă o mașină electrică pentru a reduce consumul de curent. Din păcate, nu avem și curba de încărcare la Nissan Aria, însă ce e interesant de spus, la bateria mică ai încărcare DC 130 de kW, încărcare AC 7,4 kW. La bateria mare ai 22 de kW AC, ceea ce e foarte ok, mai ales dacă te duci la un mall sau te duci la o stație de încărcare și, nu știu, îți cumperi ceva, bei o cafea, mașina se încarcă destul de repede, fără a fi nevoit să plătești prețul de DC și fără a fi nevoit să încarci bateria la o viteză mare, implicit căldură mare și implicit să reduci durata de viață a bateriei. Deci avem 22 pe AC și 130 pe DC. 130 pe DC e cam la nivel de ID4, Skoda Enyaq și așa mai departe, însă ea se încarcă mai rapid, în sensul că ține 130 kW, ea ține destul de mult. De la 10 și la 80% se încarcă în 35 de minute și viteza medie de încărcare este 110. Deci dacă prindeți o stație rapidă, atunci veți avea o viteză destul de mare de încărcare, cu toate că vârful vitezei de încărcare nu este cel mai mare din această industrie. Dar e suficient, zic eu, pentru ce oferă mașina. Și 22 de kW, eu nu am știut cât de important e încărcarea 22 de kW până când nu m-am trezit cu niște mașini care n-aveau pe 22, aveau pe 11, pe 7,4 și m-am dus la o stație, n-aveau DC-ul liber și a trebuit să încarc la AC și s-a încărcat
încărcat lent. Ei, când am avut o mașină cu 22, m-am dus și am încărcat cu 22, am stat o oră, două și mașina s-a încărcat foarte, foarte mult. Deci, 22 rules. Bun, acum hai să vorbim un pic despre dimensiuni. Aproape 4,6 m lungime, 1,85 m lățime, e ok, 1,66 m înălțime, deci e mai înaltă ca mine, am 1,64 și ampatamentul de aproape 2,8 m. Mașina cântărește la gol 2 tone și are un diametru de bracaj foarte bun pentru clasa asta, 10,8 metri. Mașina vine cu garanție 3 ani sau 100.000 de kilometri, 8 ani sau 160.000 pentru baterie. Încă nu găsim pe site garanția extinsă. La X-Trail costă undeva la 1000 de euro, să o ai până la 6 ani și 150.000 de kilometri. Probabil că va fi un pic mai scumpă la Aria. Garanția la perforarea prin coroziune este de 12 ani. Și mașina s-a descurcat bine la testul elanului, 77 de km pe oră, o valoare bună pentru un astfel de SUV și atât de greu. Și apropo, i-am zis că ea cântărește 2 tone la gol, dar în certificat mașina cântărește 2121 de kilograme. Deci nu e chiar cea mai ușoară găină din coteț. Și la testele Euro NCAP a obținut 5 stele cu scoruri foarte bune. Oricum, nu cred că aveai vreun dubiu că mașina asta n-ar fi primit 5 stele la testele de siguranță. Singurele scaune pe care le primește în România sunt acestea, cu o piele albastră frumoasă, cu airbag central, ca să nu te lovești cu pasagerul când faceți un accident lateral, Doamne ferește. Ei bine, vedeți aceste canturi. Acestea sunt făcute în colaborare cu NASA. E o tehnologie dezvoltată de NASA, astfel încât să îmbunătățească circulația sângelui atunci când tu stai pe scaun mult timp, multe ore. Da? Sau poate când stai și la încărcat. Sunt încălzite, ventilate, electrice, cu memorie, da? Și dacă vrei poți să ai, nu la noi în țară și nu încă, probabil, dar poți să ai și un interior vegan, da? Să nu ai piele adevărată. Asta este parțial piele, nu este piele adevărată în totalitate. Însă, indiferent de ce interior alegi, volanul va rămâne mereu din piele adevărată, piele perforată cu aceste cusături de culoarea cuprului, cum este exteriorul și mi-a dat un strat de ceva, mi-au zis cele de la detailing, ca să fie moale așa la atingere, exact cum este volanul de S-Class. Băi, ești nebun la cap? Bun, acesta este interiorul în ansamblu, hai să-l luăm și în detaliu. Scaunele sunt confortabile, nu au șezutul foarte lung, au un pic de susținere laterală, au suport lombar chiar și în poziția cea mai joasă, da? Sunt ok. Un pic tari în zona lombară, dar cred că sunt eu cărcotașcă. Ele sunt moi. Chiar sunt niște fotolii destul de moi așa. Foarte ok din punctul meu de vedere. Îmi plac. Volanul, 2 spițe, moale, piele perforată, am zis. Se reglează și el electric, da? Se salvează la memorie, dacă vrei acest lucru. Îl ții bine în mână, are decupaje și butoanele pe volan sunt din alea de se apasă tot elementul ca la Mercedes. Dar, e ok, nu deranjează cu nimic. Sunt iluminate, volanul e încălzit, ai aici o teșitură cu un element de metal, un volan foarte, foarte mișto. Și dacă umbli la comenzile pentru scaun, vezi exact și la ce umbli. Și poți să ai și setări dacă vrei acest lucru, dar să vedem ce face butonul de setări. Te duci aici la câteva setări pentru scaun. Bun, materiale. Avem catifeaua aici și avem acest plastic care seamănă cu lemnul. În ăsta nu o să dăm cunelul, ciocănelul, dar putem să dăm aici. Uite aici. Material tare și în jos aici material tare. În rest, materiale bune cam peste tot. Elemente de culoarea bronzului frumos aici, gurile de ventilație le închizi și le deschizi, dar per total cotiera e moalea, materialele sunt bune, adică nu prea am ce să le reproșez în mare. Aici e moale, dacă vrei să nu dai cu cotul, dai cu genunchiul și un interior destul de plăcut. Materialele aici pe plafon sunt ok, materialele normale și aici avem capitonaj. Deci per total un interior cu materiale bune. Hai să vorbim despre spațiul de depozitare. Spațiul de depozitare acolo, buzunarele am arătat, sunt destul de măricele. Suporturile de pahare sunt aici, frumos, se pot extinde pentru pahare ceva mai mari. În cotieră ai wireless charging-ul, nu ai alt spațiu, însă ia fiți atenți aici. Dacă vrei mai mult spațiu, poți să dai cotiera asta în spate sau consola în centrală cu totul, dacă e să o numim așa, pe principiul unei mese de cafea. Toată cabina lui Aria
a fost gândită pentru a fi în ambianță cu un lounge, așa. Aici un model, un loc pentru telefon, USB-A, USB-C, ambele se conectează la Apple CarPlay și Android Auto, cred că avem și wireless, priză de 12 și v-am zis că vă arăt luminile ambientale, uitați-le, frumos așa, acele lămpi, lanterne, cum vreți să le spuneți, japoneze, peste tot avem modelul ăsta, plăcut așa. Torpedoul este și el capitonat frumos, e destul de adânc, însă, hai să vă mai arăt ceva adânc, apropo am apăsat din greșeală pe aer, o să vorbim despre comenzile astea imediat, dar trebuie să te duci în meniul de climatizare și să-i dai off dacă vrei. Și o să vă mai arăt câteva chestii pe sistemul ăsta, dacă vrei să umbli la comenzi, e un pic ciudat, dar vă explic imediat. Continuăm. Da, am un spațiu de depozitare acolo și surpriza surprizelor, aici avem niște butoane capacitive, printre care avem Open și Close. Ia fiți atenți aici. Aici ai un spațiu destul de adânc, încape Nelu Ciocănelu și poți să-i pui și căpăcel, ca să ascunzi dacă ai nevoie de așa ceva. Acum, aici găsim niște frunzulițe. Practic, mașina aduce un omagiu Nissanului Leaf prin chestia asta și cred că mai avem și aici niște frunzulițe. Da, acolo sunt niște frunzulițe. Deci, un spațiu foarte, foarte, foarte adânc. Poți să spui acolo 2 sandwich-uri de la Mega fără nicio problemă. Uite! Realme-ul meu GT Dragon Ball Z a rămas acolo. Deci uitasem de el. Și dacă vrei să-l închizi, chiar că ai un compartiment secret, să nu-l uiți naiba pe Nelu acolo. Continuăm cu spațiile de depozitare și avem aici frumos suport pentru ochelari capitonat. Deci mașina le oferă cam pe toate. Ergonomie. Oglinzi geamuri, head-up display, lane keeping assist, auto hold, oprirea încărcării, portbagaj, butoane de pe volan destul de ok, destul de intuitive, tot ce înseamnă tempomat, comenzi vocale, telefon și aici media și tabloul de bord, deci destul de intuitive. Butonul de start, frâna de parcare electrică, pull on și așa îl împingi ca să o dezactivezi, dar trebuie să activezi frâna de parcare. Butoanele de aici sunt capacitive, da? Adică ele sunt cu touch, nu trebuie să apeși tare, dar ai impresia că trebuie să le apeși tare. Da, și ai toate comenzile aici, ele sunt iluminate complet. Butonul de volum, avarii și previous song și next song. Însă, e foarte ușor să faci o dată așa și să apeși pe ceva de la climatizare. Așa că țineți minte acest lucru. Oricum, foarte frumos integrat, îmi place foarte mult. Apoi, aici, butonul pentru consolă. Îmi place că e electric, nu e ca la Hyundai Ioniq 5 manual. Schimbătorul preluat de la e-Power Qashqai sau e-Power Nissan X-Trail și butoanele pentru parcare automată, e-pedal, modul de rulare și aici avem o confirmare pentru wireless charging. Dacă se încarcă telefonul, ai o confirmare. Deci la capitolul ergonomie mașina stă bine. Hai să vă arăt și trapa pe care ați văzut-o la început. Deci aia e copertina și asta e trapa. Stai. Deci trebuie să dai o dată așa. Și acum se deschide trapa, se deschide pe sub, nu pe deasupra. Interesant acest lucru și ia uitați, deflectorul de vânt care e făcut dintr-un material care pare de calitate. Atenție, aveți trapă sau plafon panoramic cum e ăsta, o dată pe an trebuie curățate rigolele de aici, pentru că se strânge apă și s-ar putea să ai niște probleme. Indiferent de mașină, nu mă refer doar la Nissan aici. Tot la ergonomie avem parasolar cu lumină și nu avem parasolar extensibil. Nu știu de ce pe la europeni nu prea se pun parasolarele astea extensibile. Și ultimele elemente interesante, mâneri și la șofer și centuri reglabile pe înălțime la șofer și la pasager. Țineți minte, centura trebuie să fie pe umăr, dacă e prea sus e posibil să alunești pe sub ea și dacă e prea joasă te lovește în gât sau la claviculă, deci nu e bine, trebuie să fie fix pe claviculă. Înainte să trecem la altceva, hai să apreciem cât spațiu e aici în față. Să ai o cabină atât de aerisită e frumos. Nu e neapărat cel mai util lucru, sau bine, dacă ești mare și dai cu picioarele, s-ar putea să apreciezi chestia asta, dar e interesantă cabina aerisită. Mie îmi plac aceste tipuri de cabine. Bun, tabloul de bord exact ca la Qashqai, exact ca la X-Trail. Foarte ok, îl poți personaliza dacă vrei, change display view așa frumos, da, poți să ai harta dacă vrei aici pe ecranul mare, da, doar că eu n-am nicio navigație făcută și
te duci aici frumos, te duci la personal display, nu acolo, la personal display, dai click și vezi ce-ți apare. Brake lamp, de exemplu, dacă pui piciorul pe frână să vezi dacă ți-a aprind frânele, da, pac, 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 pac. Eu am viteza medie, care aia mi se pare cea mai utilă dintre toate. Rezoluția bună, răspunde bine, îmi place. Și tot sistemul ăsta seamănă un pic cu cel de pe Kia EV6, dar na, așa e moda în ziua de astăzi. Mergem aici frumos, vedem camerele 360 de grade, da, cu parcare automată, dacă vrei chestia asta, ai setări, dai în marș arier, vezi spatele, camere bune, adică n-au nimic special, au indicații dinamice dacă vrei acest lucru, deci sunt ok. Acum, ăsta e sistemul de infotainment cu widgeturi, cu Amazon Alexa, cu tot ce vrei. Dar dacă folosești Amazon Alexa, e foarte util că poți să programezi chestii prin casă. Notificări, dacă ai notificări, meniul standard, navigația, media, cred că te duce în Apple CarPlay pe media, nu? Nu te duce. Ba da, te duce în Apple CarPlay. Apple CarPlay, Android Auto, cu fir sau fără, răspunde bine, nu prea ai ce să-i reproșezi, e exact același sistem ca la Nissan Qashqai, însă, ia fiți atenți aici. Ești în home, da? Ai meniul de climatizare tot timpul aici, dar aici ai o scurtătură, da? Pentru șofer și pentru pasager, da? Foarte bine. Ăsta este meniul de climatizare, da? Cu volanul, poți să ai scaune încălzite pe auto și volanul încălzit pe auto. Ceea ce e interesant. Poți să te joci cu climatizarea, nu e nicio problemă, ai și butoanele pe care le-am arătat mai sus, însă dacă nu ești în home și ești aici și vrei să umbli la climatizarea ta, nu poți, că pierzi scurtăturile alea și trebuie să vii aici frumos, da? Și dacă te mai duci odată aici, te duci la setări, ai toate setările mașinii, da? Le-am arătat și la Qashqai și la X-Trail, nu mai avem ce să mai arătăm în plus, da? Și evident, sistemul de sonorizare Bose cu 10 boxe, se aude foarte bine, prea am ce să-i reproșez nici ăstuia, parcă se auzea un pic mai tare la X-Trail, atât. Îți arată dacă vrei stațiile de încărcare, dar oricum majoritatea oamenilor vor folosi PlugShare, vor ști la ce stații să se ducă și așa mai departe. Un sistem bunicel și pare că atunci când apeși e sunetul ăla din Windows XP. Foarte ok. Putea fi mai simplu, dar după ce mergi te înveți destul de repede cu el. Bun, am ajuns și în spate și fiți atenți aici. Scaunul dat la maximum în spate și am loc căcălău. Deci, efectiv, ai atât de mult loc în mașina asta, aproape că nu-ți vine să crezi. Interesant este că materialul de aici, din spatele scaunelor, este blug. E denim. E interesant. Plăsuță, spațiu am zis că avem destul. La cap putea fi ceva mai mare, putea fi, dar na, e ok și așa. Dacă ai 1,80 cred că încapi, fără probleme. Nu stai cu genunchii la urechi pentru că ai bateriile alea subțiri. Ce mai avem? Mâneri și cu cârlig, foarte important cârligul pentru mine la o mașină. Dacă n-are, nu pot să-mi pun geaca. Eu îmi pun geaca, hanoracul, tot timpul mi-l agăț așa. Dacă nu are, mi-l pun în portbagaj, dar nu e nicio problemă. Consola centrală aici, în spate, guri de ventilație, scaune încălzite, USB-C și USB-A. Îmi place când am și USB-C și USB-A. Eu umblu cu toate cablurile posibile și imposibile la mine în funcție de mașina pe care o conduc. Dar dacă am un cablu deja scos, nu mai trebuie să-l scot pe celălalt pentru că am opțiunea asta. Și la Apple CarPlay și la Android Auto am opțiunea să-l conectez și cu USB-C și cu USB-A. Tetierele astea sunt destul de interesante. Poți să le ridici să vezi, dar dacă vrei să stea coborâte, ai acolo cât să bagi un pumn ca să vezi ce se întâmplă în față, adică gâtul șoferului. Și aici o cotieră simplă cu suportul de pahare, cu bază necauciucată, posibil să alunece, sunt destul de măricele, se vede că sunt făcute pentru piața din Statele Unite. Bancheta destul de confortabilă, însă, spre deosebire de alte modele din această clasă, nu ai spătar reglabil, deci e fix și e pe spate, adică poți să stai relaxat. Și scaunele sunt destul de profilate, moi, îmbunătățesc circulația sanguină la drum lung, cât o fi de lung, adică 400 de km maxim, că după aceea trebuie să oprești să încarci, dar na, e ok, materialul e bun. Catifeaua asta sau ce-o fi ea, atenție, nu puneți mâna murdară pe ele, o să absoarbă grăsimea, o să absoarbă mizeria și în timp
o să aveți ceva probleme. Deci mâinile curate tot timpul când puneți mâna pe așa ceva. Da? Și cam așa e mașina din spate. Spațiu enorm. Fiți atenți aici. Ia. Hai să încercăm, nici n-ajung, să pun scaunul în poziția mea. Uite ce ușor ieși din ea cu ușile astea la 85 de grade. Da? Hai să dau pe memoria mea. A few moments later. Și uitați-vă aici spațiu. Uitați-vă aici spațiu. Deci că e Skoda superbă. Așa de mare e. Pot să intru cu totul. Da? Deci, bravo Nissan, ați făcut o mașină spațioasă din care ieși foarte grațios. Ce interesant sunt isofixurile astea cu fermoar. Însă, nu sunt cum sunt la Peugeot de îți ia jumătate de oră să desfaci fermoarul. Se desface foarte, foarte ușor și poți să conectezi scaunul copilului mult mai ușor decât la alea. Nu e soluția cea mai bună, să zic eu, dar e cea mai elegantă. Și aproape uitasem să arăt oglinda retrovizoare, da? Nu are ramă, frumos. Și dacă vrei, hopa, ai cameră, să vezi în spate. Da, și te duci în meniu aici și selectezi diverse chestii, inclusiv licența. Nu e cu touch. Bun, hai să vedem dacă merge parcarea automată. Hop, ia, a găsit un loc. Uite locul de parcare. Start. Parcare normală de supermarket. Interesant că vede dungile. Nu are nevoie să parcheze lângă alte mașini. Eu nu fac nimic, mașina și semnalizează tocmai ca să arate că parchează. Când dai cu spatele, sunetul se aude un pic ca Dacia Spring, așa. A parcat-o, o și în dreaptă, ești nebun. A pus-o. Perfect, tată, ce mai vrei? Acum, a trecut-o în parc singură, interesant. Hai să mergem și să vedem cum se conduce. Volanul ăsta moale e genial. Interesant că au pus accent pe suprafețele pe unde chiar pui mâna. Ok, hai să vedem. Mergem liniștiți, pe drive, eco, vizibilitatea bună. Am zis, montanții sunt un pic groși, asta e singura problemă. În spate n-ai problemă că ai cameră, dar dacă vrei să te uiți pe oglinda normală, ai și acolo un pic de vizibilitate, nu chiar cea mai bună, dar mai bine folosești camera, e cel mai util. Mi-a scos 60 de decibel pe decibel metru, o valoare bună pentru clasa asta, e silențioasă, chiar este. Și acum, hai să vedem cu modurile de rulare. Suntem pe Eco și în Drive, da? Să vedem dacă avem frânare regenerativă. Pentru că dacă este să ne luăm după Qashqai și după X-Trail, ar trebui să avem. Avem, da? Dar dacă o trecem pe standard, pe Drive, nu e e-pedalul pornit. Stai puțin, am greșit eu. Da, deci o trecem pe standard și avem un pic de regenerare cu e-pedalul off. O trecem în B de la braking, avem. Punem și e-pedalul, avem și mai multă regenerare. E-pedalul e e-pedal step, adică mașina merge până la vreo 10 km/h, după aia continuă drumul așa. Nu se mai oprește cum se oprea la Leaf, de exemplu. Toate e-pedalurile noi așa sunt. Regenerarea e cam 0,2G, atât de puternică este și sunt curios dacă se aprinde pedala de frână. Ia-s curios. Acum ar trebui să se aprindă. Hop, se aprinde. Bun. Dacă mergem pe Drive, da, e-pedal off. E-pedalul e o regenerare ceva mai bună și avem 3 moduri de regenerare. Pe Drive, pe Braking și pe e-pedal. Dacă o trecem pe Eco, ar trebui să avem mai multă regenerare. Ba nu, pe Eco nu avem deloc regenerare. Asta e interesant pentru că la Qashqai, dacă nu mă înșel, pe standard n-aveai regenerare și pe Eco aveai. Deci ai full coasting. Da? Treci în braking, ai un pic de regenerare, treci în e-pedal, ai și mai multă regenerare. Da? Și se aprind și stopurile de frână. Și acum, hai să mergem pe sport, e-pedal off și mamă, ce fuge singură pe sport, nici nu trebuie să abia trebuie să apeși. Ai regenerare pe sport, o trecem pe braking și mai multă regenerare, trecem și pe e-pedal și mai multă regenerare. Dar, indiferent pe ce mod ești,
Trecem pe drive. Trecem pe drive. E-pedal off și o trecem pe eco. Unde nu avem deloc, da? În momentul în care tu ai activat e-pedal-ul, poți să nu mai folosești modul braking, pentru că ai toată regenerarea din start. Deci dacă ai e-pedal pornit, nu-ți mai trebuie modul braking. Modul braking îl folosești dacă vrei regenerare medie și nu vrei e-pedal-ul. E interesant, te joci tu cu ele și vezi. Da? Hai să vedem. Pe eco o accelerezi și ea se duce. Treci pe standard și mai mult, treci pe sport și mai mult. Ai 240 de cai până la urmă, adică nu-ți trebuie foarte mulți cai ca să faci o mașină electrică să se miște. Chiar se mișcă și uneori uiți ce viteză ai, pentru că ai foarte mult cuplu. Deocamdată doar 300, dar e instant. Pe versiunea cu tracțiune integrală ai 600, ți dublează. Chiar dacă nu ți dublează puterea, ți dublează cuplu. Vă dați seama, aia chiar fuge, mai ales la plecarea de pe loc. Și mai ai și sistem de tracțiune integrală controlat electronic, ceea ce înseamnă că ar trebui să fie mai bun decât unul mecanic. Pentru că știe unde se ducă cuplu și cât cuplu se ducă și poate să controleze calculatorul totul. Da? Hai să facem și un 0-100 să vedem. Uite, pedala de frână mult mai bună și mai consistentă decât la Qashqai și un pic mai bună și decât la... Uite, avem auto hold chiar dacă nu avem e-pedal-ul. Da? Ok. Deci, hai să facem o plecare de pe loc pe sport. 3, 2, 1. 7,6 până la 100 ar trebui să fie. Bam. Să vedem. O să calculăm și o să vedem cât a fost. Dar mașina nu e violentă. E o electrică normală, e o mașină normală, doar că este electrică. Acum că toți suntem pe sport, hai să-i punem și e-pedal-ul, pentru că e-pedal-ul e bun când mergi pe sport. 1, regenerează mai mult și 2, te ajută ca să nu mai frânezi. Uite cât s-a întărit direcția electrică. S-a întărit destul de mult. Mașina are un comportament subvirator în mod normal, însă pe versiunea 4x4 ai distribuția masei 50-50, s-ar putea să se mai atenueze puțin din subvirare, da? Hai să vedem. Da, e destul de grea, uite. Destul de grea direcția, mă refer. Mașina intră, stă pe curbe, da? Deja când iei piciorul de pe accelerație, intră în maximum regenerare. Hop. Și poți să te distrezi, că e destul de amuzantă. Confortabilă. Nu avem amortizoare adaptive, dar mașina chiar e confortabilă pe toate modurile. E la fel de confortabilă pe toate modurile, adică nu ai nevoie de mai mult. Lane Keep Assist-ul mă anunță că am depășit limita. Dar da, e confortabilă, că poți să mergi la viteză mare cu ea și să nu simți mare lucru. Adică drumul ăsta are ceva de nivelări pe el și cu mașinile mai rigide simți. Jante pe 20, cu toate astea mașina e confortabilă și foarte rar trebuie să frânezi la intrarea în viraj dacă ai pedalul. Uite ce bine merge. Uite, vezi, acum subvirează puțin, s-a auzit. Dar na, e ok. Frânăm. Și în momentul în care frânezi, mașina având e-pedalul pornit, pedala de frână va rămâne apăsată. E interesant că dacă iei piciorul de pe accelerație cu e-pedalul, pedala e deja apăsată puțin. Și tu deja frânezi până când să apeși tu piciorul pe pedală, tu deja frânezi și tu doar ajuți frâna dacă vrei ceva mai mult. Ui! Hop! Evident avem un SP nu foarte intruziv din ce am văzut. Te lasă să te distrezi un pic cu aia. Ea nu e la fel de distractivă precum Renault-ul Megane, dar e echilibrată. Pentru o mașină de 2,2 tone e destul de echilibrată și anvelopele astea Nokian VRD SUV chiar sunt bune. Ia să vedem mașina pe denivelări. Cu asta trebuie să te obișnuiești. Deci foarte confortabilă pe denivelări. Cu asta trebuie să te obișnuiești la mașina asta, că ai pedala mereu apăsată. Dacă nu vrei să ai pedala apăsată, te duci pe Eco, pe Drive, fără e-pedal și atunci pedala nu o să-ți mai rămână apăsată. Și dacă vrei să frânezi așa, atunci pac și ai pedala cu un feedback mult mai natural. Pe Eco și pe standard direcția e ușoară, așa cum îmi place mie, și poți să faci coasting cât vrei. Singura chestie e că trebuie să
frânezi tu așa, dacă n-ai nici braking, nici e-pedal-ul. Mie îmi place cu braking și în oraș și cu e-pedal-ul, pentru că te ajută puțin să mai reduci din viteză înainte de viraj. Și mai e o chestie, te ajută foarte mult chestia asta și cu transferul de mase. Să zicem că n-ai nevoie să frânezi foarte mult ca să intri într-un viraj. A văzut mașina care mi-a tăiat calea. Să zicem că n-ai nevoie de foarte multă frână, dar regenerând, mașina încetinește, cu toate că eu cred că încetinește cu puntea spate și face transferul de mase astfel încât să fie botul greu să muște anvelopa ceva mai bine din asfalt. Mai ai feedback în volan. Da. Dar cumva știi cam unde să plantezi mașina, pentru că direcția e destul de rapidă. Nu e fulgerătoare cum e la Meganul E-Tech sau la Renault Austral, dar e decentă. Uite, pe braking, pe eco chiar ai multă regenerare. Dacă mai pui și e-pedal-ul, ia. Frânează. Per total, e surprinzător de confortabilă. Cam astea staturile ei. Confortul, adică e mult mai confortabilă și ca scaune și ca suspensie decât o Tesla Model Y, decât un ID4, să zicem. Nissan chiar m-a făcut mari progrese cu mașina asta, adică se poate bate mult peste Audi Q4 e-tron. Nu știu cum e față de BMW iX3, că n-am condus iX3 deocamdată. Nici nu cred că o să conduc, că nu cred că face vizualizări mașina aia, da? Dacă o să apuc să conduc una, măcar o să pot să îmi dau feedback-ul cu privire la cum se conduce. Okay. Destul de fan așa. Ia să vedem la cât a crescut consumul, că tot i-am dat niște blăni. A crescut de la 16,6, nu, 16,2 era, la 17,7, că i-am dat. Deci, dacă eu o opresc acum, o să vedem ce consum am scos. Ia să o oprim. E-pedal, mașina încetinește. Răspunsul la pedală e cala electrică, pe eco e diminuat. Ia să vedem. Am oprit mașina, auto-hold-ul, o oprim. 18,1. Asta am scos acum și am regenerat 7 km de autonomie, că tot am folosit regenerarea. Bun, și acum hai să vedem ProPilot 2. ProPilot 2, setăm viteza. Ei, și uneori merge, uneori îmi dă system fault. Acum îmi dă system fault, adică nu mai merge direcția. Am crezut că e de la senzorii murdare, am spălat mașina, nu. Mașina merge, vede distanța, volanul e capacitiv. Problema este că nu mai ține, iasă, dacă dezactivăm și activăm la loc, system fault. Deci nu merge să țină banda. Mi-a mers jumătate din timp nu mi-a mers. Hai să o lăsăm un pic, să vedem dacă face ceva, dacă zice ceva. Evident, dacă nu ține ea banda, trebuie să o țin eu, ceea ce înseamnă că nu pot să vă arăt. Dar sistemul e capacitiv, exact ca la Qashqai, exact ca la X-Trail. Merge bine în trafic bară la bară, am mers cu el în trafic bară la bară, merge foarte bine. Nu am avut ce să-i reproșez, e unul dintre cele mai bune sisteme. Are un bug de soft pe undeva pe aici și o chestie interesantă. În momentul în care îi dai, indiferent că ai e-pedal-ul sau nu activat, ca să nu perie ceilalți participanți la trafic și nici să te bruscheze pe tine, nu intră regenerarea instant, gen mergi, iei piciorul, dezactivezi sistemul și te duce, nu. Vezi, aici e brusc. Dar dacă mergi cu sistemul, uite, îl setăm acum, da, să meargă singură, îi dăm cancel, regenerarea va veni progresiv. Foarte mișto. Deci, per total, Aria e o mașină bună. Ce am mai observat este că ecranul, display-ul, de fapt, este sub o bucată de sticlă, ceea ce înseamnă că e posibil ca uneori să ai reflexii în acest ecran. Spre deosebire de ăsta, unde display-ul este fix, ba nu, și ăsta e sub, doar că e mai luminos ecranul ăsta decât ecranul ăsta. Dar na, fiecare cu ecranele sale. Nissan are tradiția asta să pună, dar la X-Trail și la Qashqai nu mai e chestia asta. Na. Mașini și mașini, vorba aia. Și cu ocazia asta, Mașini cu Luci Popa se încheie. Sper că v-a plăcut episodul cu Nissan Aria. Știu că l-ați cerut, mașină electrică interesantă. Mai am 84% baterie, deși am dat un pic
în gură. Dacă te chinui, poți să scoți 500 de km cu ea. Dacă mergi normal, o să scoți undeva la 400, cam așa. Ne auzim în comentarii, mulțumim Nissan România pentru mașină. Știu că a fost greu să facă rost de ea, că e una singură, momentan. Și e la mare căutare, așa că le mulțumesc că mi-au dat mașina. Chiar am insistat eu să o am. Noi ne auzim în comentarii, nu uitați de grupul, da, de Telegram cu abonații, să discutăm acolo. Mulțumesc că vă uitați la mine, mulțumesc pentru orice like, share sau subscribe. Hai să facem 50.000, mai avem puțin și facem 50.000. Ne vedem la următorul episod. Și din Nissan Ariya cu volan moale, scaune moi și spațiu și confort, mașini cu Luci Popa se încheie. Și mai e chestia asta cu Hey Nissan! Please say or select a command. Open all windows. You can interrupt the voice prompt and give a command immediately by pressing the push-to-talk button. Say phone, navigation, audio, information, vehicle information, or EV to see more commands for each category. Additional commands are... Hey Nissan! Find. The name was not recognized. Please say a POI category name, or say the address in Romania starting with the street name. Go to. For the selected region there is no phonetic data available for the current system language. Please say or select a command. Clean windshield. You can interrupt the voice prompt and give a command immediately by pressing the push-to-talk button. Say phone, navigation, audio, information, vehicle information.